În drum spre casă, într-o seară, am început să aud niște zgomote făcute de la o casă care se află în mijlocul satului. Se auzea cum cineva scotea apă din fântână și mă striga pe nume. Mă striga să-l ajut să scoată apă, căci el e mult prea bătrân și nu mai are putere să o facă. Eu m-am speriat și am alergat spre casă. Când am ajuns acasă, i-am povestit bunicii mele ce-am pățit. Ea s-a uitat la mine destul de speriată și mi-a spus că altădată când vreau să rămân afară atât de mult, să încerc să evit acea casă, deoarece acolo locuia un bătrân care a decedat acum 10 ani de zile și s-a descoperit că acel bătrân era strigoi. Azi s-a împlinit 10 ani de când el a decedat și în fiecare an, în data în care a decedat, se aud zgomote ciudate din acea casă sau se aude cum cineva scoate apă din fântână și e chemat pe nume.